Nu mai constați de mult, au apărut episoadul Skibidi, o să fac episod după ăsta. Și ne jucăm jocul ăsta bun. Nu juca joc. Ce am acolo? Ce nu? Trebuie să îi scot fire de... Zici că e ceva. Știți, voi, ce că eu sunt bolund. Știți ce bolund e. Bolundenii fac. Știți ce bolundenii fac. Am stat un minut aici. Voi să ce ați din prima, nu? Ce aveam în fil? Trebuie să le smulg. Nu? Ce trebuie să le smulg. Ia. Am smuls. Îmi place să smulg. Fugi, mă. Așa să stai pe... Bun. Stați puțin. Bun, mă fac. Bun, s-a scos. Deci e fiul de păr, s-a scos singur. Deci, bun, am terminat toată partea, că trebuie să le joc tot. Bun, zile tăsta. Tú quieres, mami, se le viran los ojos, la miro y se relambe, él pinta labios rojos, esa cintura suelta, baby si yo te cojo, te subo a la altura, tú dime y te recojo. Și trebuie să le joc tot. Sunt bolund. Și da, eu trebuie să le joc tot. Deci trebuie să le joc tot. Ia ce... Să-l pun. Îl fac. Eu las așa. Dacă îl lăsam așa... No, dude. Ce fac să i-am făcut, ce fac să bolund am făcut. Ați văzut? L-am tuns! La Kelly. N-am cu... Cu jucul ăla cu Haven, că știu. Cu Haven Staff. Cu aia de rad. Să rade... Ce bolundenie asta, bă! TikTok. Ce-i fac?
și să îi pun creier. Să-i scot căcatul. Să-i scot căcatul. Bă, ce amuzant și enervant! Amuzant și enervant. Haide, pune creierul. A fugit creierul. A căzut creierul. Puneți-mă creierul. Și tava asta unde? Tava în cap. Nu? Tava. Șagăș. Sugă. Aici pune creier pe tavă și tava pe creier. Tava pe... Asta nu e o tavă, mă, bolunzilor. Mă, fraților. Bă, băieți și fete. Asta nu e o tavă. Ziceți mie că nu e o tavă asta. Ce căcatul ăsta? Am dus! Ce vrei să scot creierul? Sau tava din creier? Stai acolo pe tavă. Să zboare. Să duc ăsta, să fac mare clătită. Am făcut aici clătită. Clătită cu creier invers. Să duc clătită. Uite așa și să scot ăsta în creier. Pac. Gata. Asta e ca tot. Einstein. Einstein. Bă, aici e publicitate cu mumii Longlegs. Cu mumii. Mumia Longlegs. Mai bine. Mumia Bolung. Bă, își bagă mâna acolo. Bagă-ți căcatul acolo. Ei, tare. Pisica forțoasă. Ce-a făcut? Lasă-i. N-am unde să... Gata, bine, bolunzi. Hagi-wagi. Bolunca, nu așa că populația aici trebuie hagi bolunzi și colunzi. What? Ce boluderie asta? Haide-mă, bolunzilor. Haide-mă, bolunzilor.
Haide mă, bolunzilor. Bun. Du-te, căcatule. Bă, tu nu ești bine vorbesc. De telefon. Hai. Bun. Acum,